Imaginați-vă un tank care cântărea aproape 200 de tone, dar nu a reușit să tragă o singură lovitură. O mașină care a fost salutată ca o armă minune, dar care în realitate a fost ascunsă, le-a fost frică să se arate pe front și au încercat cu disperare să termine când războiul era deja pierdut. Maus nu este un monstru de luptă, ci o greșeală stupidă și teribilă pe care încă încearcă să o justifice. Echipajul său nu putea părăsi tancul rapid. Evacuarea era imposibilă, iar mașina în sine era o capcană pentru proprii soldați. Maus a fost prea scump pentru a anula și prea inutil pentru a lupta cu. De ce a fost ascuns acest colos de aliați chiar și după predare? Ce au găsit inginerii sovietici în rămășițele sale care au făcut ca documentele declasificate să provoace controverse în deceniile următoare? Și de ce Maus este considerat astăzi nu un simbol al puterii, ci o amintire a ceea ce se întâmplă atunci când un război este planificat pe hârtie și nu în realitate? Cel mai șocant lucru despre această poveste nu este nici măcar detaliile tehnice, ci modul în care acest tank a supraviețuit până în prezent. Și nu veți ghici exact unde și în ce formă a ajuns în finală. În toamna lui 1942, când războiul cerea deja din ce în ce mai multe resurse de la al Treilea Reich, au început lucrările la cel mai greu tank din istorie. Proiectul a fost denumit în cod Maus, un contrast ironic cu ceea ce ar fi trebuit să cântărească aproape 200 de tone și fortificații de beton zdrobite cu o singură lovitură. Nu a fost doar o armă, a fost o demonstrație a puterii industriale, o provocare inginerească și o ignorare absolută a bunului simț. Ordinul a venit de la Adolf Hitler însuși, care a fost fascinat de ideea unui tank de descoperire invincibil pe care niciun proiectil aliat nu l-ar putea opri. Mașina a fost concepută ca o navă de luptă terestră, lentă, stângace, dar invulnerabilă. Dezvoltarea a fost încredințată companiei Porsche, iar acesta a devenit unul dintre motivele problemelor viitoare. Ferdinand Porsche avea deja experiență în proiecte eșuate, dar a primit totuși aprobarea. Conform planului, Maus trebuia să aibă o armură frontală cu o grosime de peste 200 de milimetri, armament de un tun de 128 de milimetri și încă 75 de milimetri. Având în vedere dimensiunea turnului, greutatea structurii și nevoia de tracțiune incredibilă, proiectul a arătat de la bun început ca un joc tehnic. Cu toate acestea, Germania a trecut deja linia dincolo de care practicitatea a dat loc unei credințe maniacale în armele miraculoase. Maus trebuia să fie ultimul argument împotriva armatelor aliate care avansează. Inginerii au lucrat, dându-și seama că nu creează atât o unitate de luptă, cât un simbol al speranței disperate pentru un punct de cotitură. Primul prototip a început să fie asamblat în 1943. Designul se schimba constant, motorul s-a dovedit a fi prea slab, transmisia s-a supraîncălzit, iar turela nu se putea încadra pe carenă. Dar, în ciuda tuturor problemelor, până în primăvara anului viitor, Maus a fost testat pentru prima dată. Mașina abia se mișca, viteza maximă nu depășea 20 de km pe oră, virajele erau dificile, iar greutatea făcea imposibilă transportul pe calea ferată. Cu toate acestea, nici una dintre aceste deficiențe nu a devenit un motiv pentru a opri proiectul. Când a fost finalizată prima clădire Maus, a devenit evident că tancul nu putea funcționa în condiții reale de luptă fără o restructurare pe scară largă a infrastructurii. Greutatea sa se apropia de 200 de tone. Acest lucru a eliminat posibilitatea de a traversa majoritatea podurilor. Pentru a se deplasa, rezervorul trebuia fie să-și deschidă drumul prin zonele distruse, fie să se deplaseze doar pe o suprafață dură și plană. Dar nici acesta nu a fost principalul obstacol. Centrala electrică a constat dintr-un motor de aeronavă DB603 cu o capacitate de 1200 de cai putere. Nu a fost suficient pentru astfel de masă. Sistemul de răcire se supraîncălzea, iar transmisia electromecanică dezvoltată de Porsche se defecta constant. Uneori, rezervorul a înghețat pur și simplu în mijlocul depozitului de deșeuri, necesitând ore de reparații.
Testele nu numai că nu au reușit să îndeplinească așteptările, dar au demonstrat cât de departe era proiectul de utilizarea reală. Cu toate acestea, conducerea celui de-al treilea Reich a continuat să insiste asupra finalizării lucrării. Al doilea turn, cu arme cu drepturi depline, a fost creat în paralel și testat separat. Arma principală, 128 mm KVK-44 Tun, a arătat într-adevăr o putere impresionantă de penetrare. În teste, a lovit cu ușurință orice vehicul blindat aliat la distanțe de până la 3 km. Dar rezervorul în sine a continuat să rămână o țintă nemișcată și voluminoasă. Pentru comparație, tancul Medium Tiger cântărea aproximativ 60 de tone. Era de 3 ori mai ușor, mai rapid și mai mobil. Maus, pe de altă parte, nu putea înnota, nu putea merge pe drumuri înguste și nu putea fi aruncat peste un râu fără suport special de inginerie. Între timp, situația de pe fronturi se deteriora. În 1944 a devenit clar că prioritatea ar trebui să fie mașini rapide, fiabile, nu monștri experimentali. Cu toate acestea, Hitler a insistat. Al doilea prototip a fost aproape finalizat. El a primit turela finală și a fost predat pentru testare împreună cu prima clădire. Maus putea acum să tragă, dar nu a rezolvat niciuna dintre sarcinile strategice care i-au fost atribuite. Proiectul a continuat să trăiască, dar umbra Dumului se aduna deja în jurul său. Până la finalizarea celui de-al doilea prototip, a devenit clar că Maus nu era doar la timp pentru momentul în care ar putea fi util, era deja târziu pentru totdeauna. Șasiul celui de al doilea model, V2, a fost asamblat la uzina Alket, după care a fost transportat la Kummersdorf, unde a fost combinat cu singurul turn construit. Ambele prototipuri, V1 fără arme și V2 cu o tureră cu drepturi depline, au ajuns în cele din urmă la locul de testare Bebelna, unde și-au petrecut întregul serviciu de scurtă durată. Din punct de vedere tactic, Maus era deja inutil. Nu putea fi produs în masă, nu existau suficiente materiale sau timp. Nu a putut fi transferat prompt în niciun punct fierbinte al frontului. Nu era potrivit pentru apărarea orașelor și nu era potrivit pentru contraatacuri rapide. De fapt, era o fortăreață staționară pe șine. Singurul lucru care m-a impresionat cu adevărat la el a fost armura lui. Protecția frontală a corpului a ajuns la 240 de milimetri. Acest lucru a făcut Maus practic invulnerabil la orice tunuri de câmp aliate, inclusiv tunuri antitank și rachete de aeronave. Chiar și calibrele grele ar putea deteriora doar elementele externe. Volumul intern a rămas impenetrabil. Dar această apărare a avut un dezavantaj. Grosimea armurii a dus la stres excesiv asupra motorului, suspensiei și transmisiei. Rezervorul se lupta literalmente cu el însuși, cu propria greutate, supraîncălzire și imposibilitatea duratei de viață a bateriei pe termen lung. Fiecare kilometru de drum s-a transformat într-un test de inginerie. În plus, Maus avea nevoie de o escortă. Nu putea acționa singur, deoarece risca să fie imobilizat de primul obstacol ingineresc. Pentru a forța râurile a fost elaborat un plan special. Un Maus trebuia să furnizeze energie celuilalt printr-un cablu în timp ce se deplasa de-a lungul fundului. Acest lucru nu a complicat doar tacticile, ci le-a făcut absurde. Cu toate acestea, proiectul nu a fost redus. Prototipurile au continuat să fie testate. Cu toate acestea, din ce în ce mai des, Maus a fost folosit nu ca armă, ci ca simbol, ca afiș ideologic care demonstrează că Germania era încă capabilă să dezvolte ceva grozav. Până când Armata Roșie s-a apropiat de Berlin, Maus nu a fost folosit în luptă, dar o soartă mult mai străină decât frontul îl aștepta. În primăvara lui 1945, soarta celor două prototipuri Maus s-a dovedit a fi o concluzie anterioară. Situația din jurul Berlinului se deteriora rapid. Armata Roșie intra deja în Brandenburg, iar unitățile sovietice avansau pe lanțurile Kummersdorf și Bebeln. Inginerii care au lucrat cu Maus au primit ordin să distrugă ambele copii, astfel încât să nu ajungă la inamic. Primul prototip V1 nu avea turelă și a fost parțial demontat. A fost aruncat în aer de o încărcătură standard, provocând daune semnificative, dar nu fatale.
Al doilea V2, mai avansat, s-a dovedit a fi într-o stare puțin mai bună. Nu a fost posibil să o distrugem complet. După un scurt schimb de focuri, Maus V2 a fost abandonat de echipaj, iar în curând trupele sovietice au descoperit ambele clădiri. Descoperirea a fost unică pentru Armata Roșie. Nu a fost doar un trofeu, a fost o anomalie tehnică. Lucrările au început imediat la inspecție, fixând structura și analizând posibilitățile. Inginerii Armatei Roșii încercau să evalueze cât de realist era conceptul unui astfel de vehicul de luptă. În curând s-a decis combinarea ambelor corpuri, șasiul de la unul, turela de la celălalt și expedierea mașinii asamblate în urs pentru teste suplimentare. Așa că Maus, fără să tragă o singură lovitură asupra inamicului, a ajuns în mâinile unui fost inamic. A fost dus în Uniunea Sovietică și dus la un teren de antrenament din Kubinka. Acolo, mașina a devenit obiectul unei atenții deosebite a specialiștilor sovietici. Rezervorul nu a fost utilizat în mod activ, dar a fost studiat temeinic. Armura, caracteristicile de proiectare, locația componentelor și soluțiile tehnice. Concluzia a fost fără echivoc. Maus este o absurditate inginerească. Mașina avea nevoie de o cantitate catastrofală de resurse, nu avea flexibilitate operațională și nu putea fi folosită în războiul modern. În același timp, armura ei era cu adevărat impresionantă. A devenit aproape impenetrabil pentru toate calibrele existente la acea vreme. Dar acest lucru a transformat și tancul într-o țintă staționară. Era imposibil de ascuns, dificil de mișcat, imposibil de susținut în luptă. În ciuda interesului pentru design, Maus nu a devenit un prototip pentru noile modele. Nici URSS, nici alte țări nu au urmat calea tancurilor super grele. Era monștrilor blindați s-a încheiat chiar înainte de a începe. Cu toate acestea, a fost păstrată o copie a Mausului asamblat de inginerii sovietici. Astăzi se află în Muzeul Vehiculelor Blindate din Kubinka. Este singurul Maus supraviețuitor din lume. Ne amintește cât de periculoasă poate fi credința oarbă în tehnologie, divorțată de realitatea câmpului de luptă. De când au apărut primele zvonuri despre tancul german supergreu, serviciile de informații aliate încearcă să stabilească adevărul despre proiect. Deja în 1943, britanicii și americanii au început să înregistreze mențiuni despre o mașină care cântărește peste 150 de tone. Informațiile au fost primite de la ingineri capturați, ofițeri de informații și observatori de aviație. Cu toate acestea, până la sfârșitul războiului, niciunul dintre aliați nu era sigur că Maus era un proiect real și nu un element de dezinformare. După capitularea Germaniei și obținerea accesului la fabrici, documentația de proiectare și înregistrările de deșeuri, opinia aliaților despre Maus a fost fără echivoc. O curiozitate tehnică divorțată de realitate. Rapoartele americane au clasificat proiectul drept nepractic, iar conceptul în sine ca rezultat al credinței excesive în armură, ignorând complet mobilitatea și logistica. În același timp, Maus a lăsat o impresie. Armura lui era într-adevăr considerată impenetrabilă, iar puterea sa de foc era respectată. La nivel teoretic, tancul reprezenta o amenințare, dar în practică a rămas o expoziție staționară. Aliații au fost forțați să admită că Maus a devenit limita extremă a ambiției inginerești dincolo de rațiune. Interesant este că în URS, în ciuda concluziilor negative, Maus a stârnit totuși un anumit respect în rândul specialiștilor în tancuri. Soluții tehnologice în protecția armurilor, amplasarea armelor, distribuția compartimentelor interne, toate acestea au fost analizate în detaliu. Dar școala sovietică de design s-a bazat pe viteză, caracter de masă și simplitate, nu pe monumentalitate. Prin urmare, Maus a devenit mai degrabă un obiect de studiu tehnic decât o sursă de inspirație. Pentru inginerii germani, proiectul Maus a fost un simbol dublu. Pe de o parte, acesta este culmea ingineriei, o încercare de a crea o mașină invulnerabilă pe câmpul de luptă. Pe de altă parte, este un exemplu tragic al modului în care ideologia interferează cu procesele raționale.
Mulți designeri au recunoscut deschis după război că Maus nu ar fi trebuit construit. A fost nevoie de prea mult timp, metal, efort și oameni care ar fi putut fi direcționați către dezvoltări mai necesare. Chiar numele Maus a devenit aproape un nume de uz casnic în comunitatea inginerilor. A simbolizat inutilitatea grandioasă atunci când un calcul ideal intră în conflict cu realitatea fizică. Cu toate acestea, ideea tancurilor supergrele nu este complet moartă. În conceptele post-belice ale SUA, URSS și Franța, au fost luate în considerare pe scurt proiectele de mașini grele, dar niciunul dintre ei nu a trecut dincolo de hârtie. Maus a rămas ultimul și cel mai greu dintre giganți. Maus nu a pierdut o singură luptă, pentru că nu s-a alăturat niciunei, dar în același timp a devenit un simbol al înfrângerii. Motivul a fost o simplă contradicție inginerească. Masa și protecția au crescut, dar mobilitatea a rămas la nivelul tancurilor grele din anii 20. Acest lucru a transformat Maus într-o armă care nu putea ajunge din urmă cu inamicul, nu se putea retrage și nu putea fi livrată acolo unde era nevoie. Chiar dacă Maus ar fi fost pe front, nu ar fi schimbat situația. Condițiile de luptă ale frontului de est au împiedicat manevra echipamentului greu. Drumuri rupte, mlaștini, poduri distruse, toate acestea au făcut imposibilă deplasarea unei mașini cu o greutate de aproximativ 200 de tone. Acolo unde chiar și tigrii erau blocați și necesitau evacuarea, Maus pur și simplu stătea nemișcat. Una dintre principalele probleme a fost prevederea. Maus nu putea realimenta cu vehicule convenționale. Au fost necesare cisterne specializate. Livrarea muniției a provocat de asemenea dificultăți. Armele Maus au folosit cochilii uriașe de calibru, a căror logistică nu a fost rezolvată. Era aproape imposibil să reumplem muniția în condiții de luptă. Evacuarea a fost de asemenea discutabilă. Dacă rezervorul a eșuat, nu a putut fi remorcat prin mijloace convenționale. Ar fi trebuit să rămână unde era, trofeul inamicului, sau să fie distruse de echipaj. Dar chiar și subminarea Maus a necesitat un calcul precis. Greutatea mașinii a împiedicat distrugerea structurală garantată. Unul dintre prototipuri, aruncat în aer de germani, a fost ulterior restaurat oricum de inginerii sovietici. În plus, echipajul a experimentat limitări serioase. Volumul rezervorului a fost mare, dar a fost distribuit irațional. Șoferul și operatorul radio se aflau în partea din fața a corpului, în timp ce comandantul, încărcătorul și tunarul se aflau în turelă. Comunicarea dintre ele a fost menținută numai prin intermediul sistemului radio intern al rezervorului, care adesea s-a supraîncălzit. Coordonarea lucrării a fost dificilă. Incapacitatea de a debarca rapid din mașină a pus în pericol și viața echipajului. O ieșire era situată în pupa corpului, cealaltă în turelă. În cazul unei lovituri, mai ales dacă mecanismul de rotație al turelei a fost deteriorat, evacuarea a devenit aproape imposibilă. Acești factori l-au transformat pe Maus într-o mașină care a pierdut chiar și fără luptă. Tancul nu și-a putut îndeplini funcțiile în luptă reală. Era vulnerabil nu la un proiectil, ci la bunul simț. El a reprezentat o limită de inginerie și în același timp un punct mort de inginerie. În timp ce alte țări s-au bazat pe manevrabilitate și producție în masă, Germania și-a investit ultimele resurse într-o mașină care nu putea fi folosită. Maus nu a devenit o armă, ci un simbol al modului în care războiul te poate face să uiți de realitate. În perioada târzie a războiului, proiectul Maus nu mai era o inițiativă militară în forma sa cea mai pură. A devenit un simbol, în primul rând, al unui mesaj de propagandă internă menit să mențină iluzia superiorității tehnologice a Reichului. În ciuda eșecului testelor și a inutilității evidente a mașinii, proiectul nu a fost închis. Dimpotrivă, el a continuat să-i se aloce resurse, metal și orele de lucru ale inginerilor și designerilor. Nu a fost atât decizia armatei, cât voința lui Hitler însuși.
El a considerat că Maus este vârful viitoarei clădiri de tancuri germane, o mașină care ar putea zdrobi orice fortificații aliate. Astfel de noțiuni, separate de tactici, logistică și realitate, l-au transformat pe Maus într-un monument scump al orbirii inginerești. În acest moment, Germania se confrunta deja cu o lipsă acută de cupru, aluminiu, crom și chiar cărbune. Fabricile de tancuri au trecut la modele simplificate de echipamente, au existat procese de standardizare și accelerare a asamblării, dar au continuat să aloce resurse lui Maus pentru că a devenit un element al mitului, un simbol că Germania ar putea crea în continuare o armă minune. Afișe care înfățișau tancuri gigantice ipotetice au trecut prin teritoriile ocupate, întărind credința în invulnerabilitatea armelor germane. Vehiculul blindat voluminos reprezenta invulnerabilitatea, dominația și puterea tehnologică, deși, în realitate, această fațadă ascundea un monstru imobil și de nesuportat din punct de vedere tehnic. Interesant este că, chiar și în rândul ofițerilor germani, părerea despre Maus nu era uniformă. Unii generali Panzerwaffe s-au opus cu tărie. Ei au subliniat că fiecare Maus, din punct de vedere al resurselor, este egal cu construcția a 10 tancuri Panther sau 15 patru care ar putea participa efectiv la bătălii. Mai mult, chiar dacă Maus ar fi fost pe front, ar fi trebuit să fie păzit de infanterie, furnizat cu risc coloanelor și menținut în condiții în care reparațiile erau aproape imposibile. Cu toate acestea, componenta politică a proiectului s-a dovedit a fi mai puternică decât argumentele raționale. Mașina a participat la demonstrații închise. Ofițerii străini au fost aduși la ea, încercând să insufle frică, nu prin puterea de foc reală, ci prin însăși existența unui sistem blindat atât de masiv. Maus a fost folosit ca ultimul argument al celor slabi, o demonstrație a unei posibile pedepse în viitor, când nimic nu poate salva în prezent. Astfel, Maus a încetat să mai fie doar un tank. A devenit un act de disperare, îmbrăcat în metal. Existența lui era ca uniforma vestimentară a unui soldat într-o garnizoană condamnată frumoasă, grea și complet nepotrivită pentru luptă. Și în timp ce piesele erau tăiate în atelierele fabricilor, plăcile de armură erau turnate și un alt prototip era asamblat, Germania pierdea ceea ce mai putea fi salvat pe fronturi. Când războiul s-a încheiat, Maus nu mai era nevoie, dar a continuat să fie reparat, reglementat și testat. Nu de dragul de a câștiga, și pentru a nu admite înfrângerea. Capitularea celui de-al treilea Reich a fost punctul în care soarta lui Maus s-a mutat de la un context militar la domeniul istoriei, ingineriei și politicii. Ambele vehicule V1 și V2 au fost găsite de Armata Roșie la terenul de antrenament Kummersdorf, lângă Berlin. Primul prototip, dezbrăcat de turelă, a suferit daune din cauza exploziei. Al doilea, cu turnul, s-a dovedit a fi aproape intact. Brigăzile trofeelor sovietice și-au dat seama repede că au găsit ceva excepțional. Maus a fost documentat cu atenție, iar detaliile sale au fost studiate de ingineri și tehnicieni. Am decis să combinăm cele două mașini deteriorate într-una funcțională. Turla V1 a fost instalată pe carena V2. Copia rezultată a fost livrată URSS, la Kubinka, la terenul de pregătire al Institutului de Cercetare Științifică a Vehicolelor Blindate. Așa că Maus a ajuns în mâinile celor care nici măcar nu intenționau să construiască o astfel de mașină, dar acum au avut o șansă unică de a explora extremele inginerești ale inamicului. În Kubinka, Maus nu a fost testat în luptă. Era prea voluminos, prea scump de operat și nepotrivit pentru conducerea pe teren. Dar analiza de proiectare a fost efectuată în detaliu. Inginerii sovietici au remarcat cu interes mai multe soluții inovatoare, inclusiv aspectul mecanismelor și protecția armurii. Cu toate acestea, concluzia generală rămâne aceeași. Maus nu are sens ca unitate pe câmpul de luptă. Niciunul dintre elementele structurale nu a compensat limitările sale. Proiectul s-a dovedit a fi în esență o demonstrație a cât de departe puteți merge în cursa ingineriei dacă lăsați deoparte bunul simț.
În același timp, rezervorul în sine a făcut o impresie profundă. Piese cu roți de mărimea unui bărbat, un turn de mărimea unei camere și un portbagaj de lungimea unui autobuz întreg. Mouse arăta ca o mașină a viitorului, dar un viitor care nu va veni. După ce a studiat, Mouse a fost trimis la un muzeu. Aici se află până în prezent, în Muzeul Tancurilor din Kubinka. Acesta este singurul specimen supraviețuitor, care poate fi văzut cu ochii tăi. Resturile altor mașini nu au supraviețuit războiului. Unele au fost distruse în timpul retragerii, altele au fost folosite pentru metal, iar unele dintre părți au dispărut pentru totdeauna în arhive și desene. Există încă legende în jurul lui Mouse. Unii susțin că un exemplar a participat la bătăliile de la periferia Berlinului, alții că proiectul nu a fost închis până în luna mai 1945 și că au existat modificări secrete. Niciuna dintre aceste afirmații nu a fost confirmată oficial. Cu toate acestea însăși existența lui Mouse a devenit parte a mitologiei celui de-al doilea război mondial. Internetul, jocurile, filmele și cărțile l-au transformat pe Mouse într-un simbol al superarmei germane, o mașină de care s-ar putea teme dacă ar lupta cu adevărat. Dar în realitate, Mouse a pierdut războiul în tăcere, fără lovitură, fără luptă, fără șansă. Și exact asta este sensul său. El nu a distrus, dar el a fost rezultatul distrugerii. Nu a participat la bătălii, dar a devenit o bătălie între logică și ideologie. 7 decenii mai târziu, Mouse continuă să fie controversat. Pentru unii, aceasta este o ispravă inginerească, culmea gândirii tehnice. Pentru alții, este un monument al vanității și al erorii. Și poate că această dualitate face din Mouse unul dintre cele mai interesante tancuri din istorie. Istoria tancului Mouse nu s-a încheiat pe câmpul de luptă, nici pe terenul de antrenament și nici măcar în desene. S-a încheiat în muzeu, sub arcadele unui hangar unde un uriaș de oțel cu șuruburi groase de palmier stă în tăcere, fără să fie avut o singură bătălie. Dar această tăcere este cel mai puternic mesaj pe care l-ar putea lăsa în urmă. Proiectul Mouse a devenit o întruchipare vizibilă a conflictului dintre realitatea militară și fanteziile tehnocratice. Niciuna dintre părțile celui de-al doilea război mondial nu și-a putut permite să irosească resurse pe mașini de acest nivel de absurditate. Dar în Germania, la începutul anilor 40, logica se retrăsese de mult înainte de voința lui Führer. Mouse a fost conceput nu ca un mijloc de război, ci ca un mijloc de a demonstra puterea. Și această demonstrație s-a transformat într-o fundătură inginerească. După război, mulți ingineri germani care au supraviețuit prăbușirii Reichului au mărturisit că au înțeles absurditatea sarcinii, dar nu puteau refuza, nu din frică, ci pentru că făceau parte dintr-un sistem în care ideea era apreciată deasupra rezultatului. Mouse a fost construit nu pentru că armata avea nevoie de el, ci pentru că trebuia construit. A fost o comandă învelită în metal. Cercetătorii sovietici, examinând Mouse în Kubinka, au ajuns la o concluzie paradoxală. Din punct de vedere al tehnologiei, rezervorul este remarcabil, dar din punct de vedere al aplicării, este inutil. Ar putea fi tras ore întregi fără efect, dar nu a putut trece podul. Turela lui ar putea pătrunde în orice tank aliat, dar Mouse însuși nu a putut ajunge din urmă cu niciunul dintre ei. Era invincibil și în același timp neajutorat. De-a lungul anilor, Mouse a devenit nu doar o expoziție muzeală, ci un punct în gândirea limitelor gândirii inginerești. A devenit partea unei conversații globale despre unde se termină știința și unde începe ideologia. Și toți cei care stau lângă această mașină în muzeu nu simt încântare, ci o tensiune ciudată, de parcă Mouse ar privi din trecut și avertizează: nu o repeta. El este descris în jocuri, pus pe piedestale și folosit în meme, dar în spatele acestei străluciri digitale, principalul lucru se pierde. Mouse este o tragedie.
Tragedia resurselor irosite, tragedia inginerilor care au lucrat orbește, tragedia soldaților cărora, în loc de vehiculele și munițiile necesare, li s-a dat un vis care cântărea aproape 200 de tone. Au trecut mai mult de 80 de ani, iar Maus este încă controversat. Unii consideră că este apogeul puterii tehnice, alții prostia demnă de o glumă. Dar, indiferent de evaluare, Maus a devenit o piatră de hotar importantă în istoria războiului. Și poate că sensul său principal nu este cum a fost, și ceea ce nu a făcut a fost că nu a tras, nu a câștigat, nu a salvat. Pentru că acest eșec l-a făcut un simbol. Și acest simbol ne amintește că uneori măreția este doar o greșeală foarte gravă.